Azi o să vă arăt cum să faceți un cont de Yahoo pentru cei ce nu știu să facă, mai mult pentru începători. Dați pe înscriere, în primul rând trebuie să intrați pe yahoo.com și apoi să dați pe înscriere. Sau registrări, cum va apare la voi, mie mi-apare în română. Iar aici trebuie să completez toate căsuțele. O să vă fac un fel de exemplu. Selectarea ID Yahoo. Eu o să aleg din sugestie. O parolă. Am pus una de minerală. Trebuie să dau copii. De fapt nu las așa. Câteva informații personale altfel încât să putem oferi servicii mai bune. Aici zicem am născut pe martie 03. La an vă dau un fel de sfat. Dacă sunteți minori, nu vă puneți anul vostru, pentru că o să vă pune să dați bani și alte porcării. Puneți, de exemplu, 1993. Sexul meu feminin, locuiesc în România, codul poștal ne-am pus la nimereală, telefon mobil nu și dăm pe creare cont. Se pare că nu e disponibil. Așa, nu mi-a mers mie. Aici va apare întrebarea secretă 1, răspunsul vostru, întrebarea secretă, răspunsul dumneavoastră. Este pentru atunci când îți uiți parola, vă arată aici. Vă apare în felul următor, să spunem întrebarea secretă și să spunem răspunsul la ea și restul. Eu o să aleg la nimereală. Întrebarea a doua. Mă rog, merge. Asta e cât generala. Și codul uite, scrie taxă cu rubrica mai sus, apoi pe gata. Și în felul ăsta am creat un cont de Yahoo. Cam atât, apoi dăm pe să începem și o să vă apară meniul la e-mail. Ok, cam atâta. Like, subscribe, lăsați o părere, un comentariu, ce tutoriale să mai fac și nu știu, vedeți voi. Ok, bye!